Suntem în studio Hot News și l-avem invitat astăzi pe Cătălin Homor, directorul companiei de administrare a infrastructurii rutiere, fosta CNADNR, cum e mai cunoscută. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Ne apropiem de final de an și aproape un an de când dumneavoastră ați reluat conducerea companiei de drumuri. Așadar e un moment foarte bun de făcut un bilanț și am să vă întreb direct câți kilometri de autostradă, kilometri noi de autostradă, vor fi deschiși circulației anul acesta. Eu întotdeauna am evitat să discutăm despre kilometri, pentru că kilometrii sunt o consecință a unor acțiuni pe care noi ar trebui să le întreprindem. Atâta timp cât avem proiecte blocate, nu trebuie să ne concentrăm pe kilometri, ci trebuie să ne concentrăm pe probleme. Kilometrii sunt o consecință a rezolvării problemelor. Putem discuta aici mult și bine care au fost problemele, ce am făcut și ce am rezolvat. Putem spune că astăzi putem înregistra o deblocare a majorității proiectelor și contractelor pe care noi le derulăm, de la autostrăzi, la drumuri naționale, la variante ocolitoare și așa mai departe. Dar totuși să vă răspund la întrebarea dumneavoastră. Avem 15 km pe Lugoș-Deva, lotul 2, unde lucrările sunt foarte avansate acolo. Chiar am fost săptămâna trecută pe acest proiect, pe acest lot, și putem spune că premizele de a deschide acest sector sunt spre 100%. Mai avem iarăși un sector din A3, intrarea în București, unde lucrările evoluează destul de bine, sunt promițătoare și tot așa într-o proporție de 3 km. Într-o proporție destul de mare, probabilitatea este spre 100% să deschidem și acest sector. Și atât. Cu deschidere oficială, da. Mai avem acel ciot de lângă Cluj, care e aproape gata, nu va fi gata anul acesta, dar nu va putea fi folosit. Vorbesc de Gilău-Nădășelu. Gilău-Nădășelu, bineînțeles, lucrurile sunt foarte avansate și pe acel sector. Nu poate fi folosit până nu se finalizează acel pod care leagă sectorul de... Pod pe care l-ați scos în licitație acum 2 săptămâni. Este scos în licitație mai de mult, are deschidere pe 5 decembrie. 5 decembrie, dar el are termen de realizare 12 luni, adică în cel mai bun caz... 8 luni. 8 luni. 8 luni. Bun, în cel mai bun caz, spunem peste un an. Sfârșitul anului viitor. Deci avem acel ciot care nu va fi folosit. Acel ciot care... Putem discuta de ce nu a fost realizat acel pod până astăzi, pentru că, într-adevăr, este un element strategic, pentru că am un sector de 9 km care se finalizează și din cauza acestui pod nu poate fi pus în circulație. De ce am ajuns aici? Eu acum, în calitate de director general, pot să spun simplu, domne, au fost câteva licitații care s-au anulat, pe motiv că documentația de atribuire nu a fost una bună, de calitate. Am luat decizia de a nu repeta greșelile din trecut, să îmbunătățim documentația de atribuire și să facem una corectă, completă, și am recurs la completarea proiectului tehnic, cu liste de cantități clare, exacte, după care am scos la licitație. Bine, dar a durat totuși foarte mult de când a fost anulată licitația și până când a apărut din nou în SEAP, aproape un an, adică pentru că, din momentul în care s-a anulat licitația, am luat decizia să îmbunătățim proiectul, să completăm proiectul. Asta a însemnat o nouă procedură de achiziție. După care perioada de realizare a proiectului, perioada de realizare a documentației de atribuire și o găsim în SEAP astăzi. Bun. 15 km pe Lugoș-Deva, lot 2 și 3 km lângă capitală. Nu sunt totuși cam puțini. Știu că vreți să vorbim de deblocare de proiecte, de lucruri care s-au făcut în culise. Dar până la urmă, în fața asta, în cifra asta, 18 km la final de 2016. Un proiect de autostradă, pentru că discutăm de proiecte majore, o perioadă de implementare 6-8 ani. Dacă în cei 6-8 ani care au trecut până astăzi nu s-a făcut pregătirea proiectelor, noi astăzi doar culegem roadele. Nu putem să culegem porumbul dacă nu îl însămânțăm la termen. Da? Și o să culegem doar ce găsim pe ogor. Pregătirea proiectelor care a fost în sarcina CNADNR până la urmă. A fost în sarcina CNADNR. Nu erați dumneavoastră, dar oamenii care erau în CNADNR consecință. Eu nu vreau să discut cine, ce și cum. Dar sunt în continuare oameni în CNADNR care nu s-au ocupat la momentul potrivit. Tragem linie astăzi și rezultă acei kilometri. Dar putem spune că s-a lucrat fără autorizație, proiecte care, din punct de vedere tehnic,
la începutul anului, dacă exista autorizație, se puteau finaliza pe Sebeș, Turda, pe Lugoș-Deva, kilometri destul de mulți de autostradă. Despre chestiuni de genul ăsta putem discuta, despre pregătire. Nu s-au pregătit adecvat proiectele, nu putem culege astăzi. Și atunci vă întreb, pentru că vorbim și de o vină din interiorul companiei. Departamente care nu au funcționat eficient sau au cauzat întârzieri din interior, dumneavoastră, ce ați făcut? Cum i-ați găsit? Ați găsit acești vinovați sau oameni care nu și-au făcut treaba cum trebuie? Dacă se lucrează fără autorizație pe un sector de drum, putem spune că e cu plus și minus. Putem vedea jumătatea plină a paharului, pentru că până s-a obținut autorizația anul acesta, avem 50% făcut din drum. Bineînțeles, partea goală a paharului este că s-a lucrat fără autorizație, s-a lucrat ilegal, dar și jumătatea plină contează. Pentru că dacă nu s-ar fi lucrat în această manieră, am fi luat-o de la zero în iunie. Vorbim totuși anul acesta de foarte puține licitații noi lansate de către compania de drumuri, iar altele, precum licitația podului peste Someș, au fost lansate cu întârziere. Nu mai vorbim de faptul că în unele licitații compania a rămas în evaluarea ofertelor nepermis de mult. Vorbim de exemplu de tronsonul Râșnov-Cristian din autostrada Comarnic-Brașov, este de peste 13 luni în evaluare, în evaluarea ofertelor depuse. E clar că una din cele mai mari probleme cu care se confruntă compania e partea asta de licitație, de achiziții publice. De ce atâtea termene depășite și de proceduri lansate cu întârziere? De ce atât de puține lansate până astăzi? Cum am spus, un proiect se implementează într-o perioadă destul de lungă. Dacă nu există perioada de pregătire ca să putem lansa astăzi, nu avem ce lansa. Am lansat sectorul de autostradă Ungheni-Târgu Mureș, am lansat podul peste Someș și dacă discutăm de lucrări, cam atât până în momentul de față. Pentru că nu există proiecte pregătite. În schimb, pentru a pregăti proiecte și în viitor să existe va fi un val de proiecte care vor fi scoase la licitație și anume partea asta de studiu de fezabilitate. Este o etapă incipientă în implementarea unui proiect. Vom scoate foarte multe proiecte la licitație până la sfârșitul anului. Cum am spus, tot coridorul nou, de la Ploiești până la Pașcani, autostrada Târgu Neamț și Ungheni, Craiova-Pitești, suplacul de Barcău Mihăiești, iar 80 de kilometri de autostradă și foarte multe variante ocolitoare, foarte multe. Bun, eu am să revin puțin la aspectul ăsta, pentru că cred că e important partea asta de achiziții publice în CNADNR. Aveți dreptate când spuneți că un proiect trebuie să fie foarte bine pregătit. Pe de altă parte, pe noi ca țară ne presează și timpul. Nu avem timp de pierdut să așteptăm foarte mult aceste proiecte și consecința unor proiecte prost pregătite, vorbim de aceiași oameni care au fost în CNADNR și au pregătit sau n-au pregătit aceste proiecte. Revin la ei, ați făcut ceva în companie să schimbați acest aspect? Sunt aceiași oameni la departamentul de achiziții publice, la aceiași oameni care se ocupă de proiecte sau trebuiau să se ocupe de proiectele astea? Pot spune că nu au fost pregătite aceste proiecte, nu știu dacă este o scuză sau nu a fost o strategie clară. Cred, chiar n-aș vrea să discut pentru că nu știu ce a fost în trecut, neexistând o strategie clară de implementare, întotdeauna proiectele puse pe prima pagină a se implementa se modificau de la o lună la alta, ca să nu spun altfel. Și atunci nici bine nu începeau ca să pregătească un proiect, pentru că trebuia să-l lase deoparte și să se ocupe de alt Vorbim proiect. așa foarte obscur. Cine le modifica? Cine se modifica? Cei care au fost înaintea noastră? În conducere? Bineînțeles. Oamenii care lucrează în continuare în companie? Da, încă o dată, oamenii respectivi pregăteau proiectele care la vremea respectivă, pentru că nu ei stabileau prioritatea proiectelor. Nu cei care pregătesc documentațiile, nu cei care realizează achiziția. Pe A1 Lugoș-Deva este o porțiune pe care trebuie să construiți suplimentar niște tunele. O soluție impusă în acordul de mediu ulterior semnării contractului. Știm deja de această problemă de câțiva ani și totuși, nici până azi, nu că nu avem începute lucrările, ci nu avem nici măcar scos la licitație. De ce această întârziere?
Prin revizuirea acordului de mediu s-au impus niște tunele, destul de multe pentru a nu perturba fauna din zonă. Avem urși pe acolo, au trasee de migrație, de transhumanță, s-a decis ca proiectarea să o facă tot constructorul. Constructorul a predat un proiect tehnic anul acesta. S-a constatat că proiectul nu a fost complet, a trebuit să se revizuiască acest proiect, să facă foraje suplimentare, pentru că discutăm de tunele, se execută foraje până la 80 de metri. S-a angajat că la sfârșitul lunii noiembrie o să avem acest proiect și să scoatem la licitație. În luna septembrie, când tot am avut un interviu cu dumneavoastră la Hot News, ne spuneați așa: în luna octombrie scoatem la licitație porțiunea cu tuneluri. Acum suntem în luna noiembrie. Acum spuneți că până la finalul anului. Pentru că noi suntem dependenți de calitatea acestui proiect. Nu vrem să scoatem la licitație o documentație de proastă calitate, de slabă calitate. Am zis atunci octombrie pentru că acest proiectant se angajase că ne dă proiectul. Nu ne-am așteptat să nu fie complet și pentru acest lucru, pentru că proiectul trebuie completat, să zic că s-a decalat. Pe acest lot 2, constructorul deja aproape a terminat cei 15 km și mai e o bucățică în afară de partea de tuneluri. Va continua el să lucreze acolo sau veți scoate din contract? Evaluăm ambele variante. Din punct de vedere legal, probabil că vor fi scos, sectorul respectiv va fi scos din contract și se va licita pachet complet și cu infrastructură rutieră și cu tunele. Deci, practic, constructorul nu va mai lucra de acum încolo acolo, doar dacă va câștiga licitația. Va lucra, ca să intru un pic în detalii, și va finaliza secțiunea D. Secțiunea E este cea cu viaductele și cu tunelele. Pe lotul 3 și 4, care este situația? Când va fi gata acordul de mediu? Este într-o fază destul de avansată. Estimăm că în luna noiembrie să avem acest acord de mediu. Ulterior, la câteva adică luna aceasta, acum. Da? La câteva zile distanță să avem și autorizația de construire. Vă întreb pentru că există riscul, dacă nu avem nu avem autorizația de construire, există riscul ca lotul 4 să nu fie gata nici anul următor. Fără autorizație de construire nu va fi gata niciodată. Nu, dar dacă se întârzie, evident că se împinge totul. Putem spune că intrăm în perioada de iarnă, sezonul de lucru începe din martie, pot fi executate o serie de lucrări, în special structuri, piloți și tot ce înseamnă lucrări de betoane care pot fi executate, dar din estimările noastre, în funcție de acordul de mediu, pe 15 decembrie cel târziu să putem avea autorizația de construire. Bun, vorbim și de cei 3 km din șoseaua de centură până în strada Popasului, pe A3, în capitală. Va fi gata această porțiune anul acesta, spuneți? Da. Până când? Când vom vedea mașini acolo pe acel tronson? Să spunem sfârșitul anului, dar sfârșitul anului pentru noi înseamnă 20 decembrie. Deci spre finalul lunii decembrie. Da. Bun, și pentru că suntem la capitală, să trecem pe centura capitalei, între DN7 și A1, unde se lucrează, sau vorba bine se lucrează. Dumneavoastră ați promis că ați anunțat un termen că până la finalul anului se va da drumul la circulație pe 4 benzi. Cu toate acestea, am văzut în imagini aeriene publicate de curând de Asociația Pro Infrastructura că șantierul e mai degrabă gol, că sunt foarte puțini muncitori și puține utilaje pe șantier. Vă mai mențineți declarația că până la finalul anului va fi deschisă circulația pe 4 benzi? Ne menținem declarația, și anume, nu neapărat declarația, ci angajamentul. Au fost mai multe elemente care au încurcat evoluția șantierului, de la deținătorii de rețele care nu au dat închidere de furnizare ca să se treacă pe traseul nou, de la exproprieri suplimentare, chestiuni care astăzi toate au fost deblocate, rezolvate. Mâine voi fi acolo să vedem exact dacă ceva mai blochează evoluția șantierului și astfel încât la sfârșitul anului să dăm drumul la circulație două benzi pe sens. S-a mobilizat, se mobilizează? Nu Constructorul se mobilizează. Toate zonele care nu sunt avansate au avut ori exproprieri, ori deținători de rețele. Cam astea ar fi. Și mai este timp fizic până la finalul anului? Mai este. Pentru că nu sunt lucrări de o anvergură deosebită. Bun, am reținut și acest
termen, îl punem la bilanț acolo. Dar întotdeauna am spus că la sfârșitul anului va fi deschis pe două benzi. Între DN2 și A2 vorbim de un contract care a fost reziliat din 2015, aproape se fac 2 ani de când a fost reziliat și încă nu a fost relicitat acest tronson. În aceeași manieră am spus garbage in, garbage out, în sensul că dacă documentația de atribuire nu este una corectă, completă și de bună calitate, vom culege aceleași roade pe care le-am cules până acum. Am scos la o procedură de achiziție reproiectarea întregului sector, astfel încât toate intersecțiile să fie organizate de nivelat și să satisfacă necesarul din zonă. Proiectul, conform program, ar trebui să vină astăzi în companie, urmând ca până la sfârșitul anului să fie scos la licitație. Știți că în aprilie, când ați fost aici la noi în studio, mi-ați spus așa și vă citez, va fi scos la relicitare în luna august. Și suntem în noiembrie. Suntem în noiembrie, proiectarea nu a mers așa cum ne-am planificat, contractarea tot așa a durat mai mult, suntem dependenți de procedurile de achiziție, chiar dacă noi ne facem un program, vedem un exemplu bun e pasajul de la Domniști. Această proiectare care s-a făcut acolo a fost ceva în plus față de contractul care a fost semnat? A fost ceva în plus, intersecțiile s-au proiectat denivelat. În sensul că s-au făcut pasaje, s-au făcut... Vorbim de intersecțiile care? DN2 și DN3? Da. Și aceste intersecții denivelate vor fi scoase la licitație? Adică acest nu proiect separat, va fi scos unitar, da. Asta a fost gândirea, ca să nu facem din bucăți și o cârpeală, mai facem o bucățică de drum, ci scoatem totul unitar, pentru care o durată de viață de 100 de ani, să-l facem odată și bine. Bun, pentru că tot vorbeam de niște termene depășite, despre centura sud, în aprilie spuneați așa, tot aici la noi în studio, și vă citez, estimările mele sunt că la sfârșitul lunii august, începutul lunii septembrie, să-l băgăm în seapă. Din nou suntem în noiembrie. Ce s-a întâmplat? Am avut un studiu de fezabilitate, o revizuire a studiului de fezabilitate. Este un proiect finanțat din fonduri europene. La vremea respectivă s-a decis să se facă o reevaluare a traseului, pentru că era acolo în contradicție oarecum și cu A0 și a spus avem două A0 este inelul 2, este inelul 2 la nivel de autostradă. Și am zis, pentru a fi sigur că acest proiect primește finanțare europeană, să îl supunem unei evaluări la nivel european, să spun așa, pentru că am intrat într-o relație cu BU, care la rândul a semnat un contract cu un proiectant de talie internațională, care va face pe a doua jumătate de sud, și anume cea dinspre est, sud-est, deci DN5A2. DN5A2, să facă un studiu de traseu. Și am spus așa, să nu stăm cu toată centura până se finalizează acest studiu și să scoatem la licitație A1 DN5, partea vestică, sud-vestică. Partea sud-vestică și să meargă în paralel, pentru că sunt două elemente, două componente care pot funcționa independent. Deci pe A1 DN5 vorbim de același traseu, modernizat la două benzi pe sens, intersecții denivelate, toate? Totul este cu intersecții denivelate. Drumuri colectoare? Cum era în proiectul prezentat de va fi, să spun, cu drumurile colectoare sau drumurile colectoare vor fi implementate într-o etapă ulterioară. Deci un alt contract. Un alt contract. După da. Bun, și cu să clarificăm, cu DN5A2, unde se face acel studiu de traseu? DN5A2, acest proiectant specialist de talie internațională va face această evaluare până în luna aprilie și în funcție de rezultatele acestuia vom decide în consecință. Dar tot așa va fi scos pe principiul proiectare și execuție. Unul dintre cele mai așteptate proiecte este cel al autostrăzii sau al drumului expres spre Moldova. E unul dintre cele mai lungi proiecte rutiere din masterplan, să spunem așa. Și acolo dumneavoastră ați promis în repetate rânduri în acest an că veți licita SF-ul și proiectarea în luna aprilie, spuneați așa, undeva în luna iunie poate fi lansată licitația. În septembrie, într-un alt interviu pe care l-ați acordat Hot News, spuneați așa, în 2 săptămâni vedem în seap licitația pentru SF și proiectare. Iar tronsonul Bacău-Pașcan va fi lansat probabil în licitație în luna octombrie. Suntem în noiembrie. E un proiect foarte, foarte important pentru noi.
Avem masterplanul care a fost aprobat de guvern, unde acest proiect este în perioada de implementare 2014-2020. Termenele pe care le-am angajat la vremea respectivă aveau un fundament real, în sensul că documentațiile erau într-o fază destul de avansată, chiar termenele au fost realiste, dar ținând cont că sunt proiecte finanțate pe fonduri europene, am cerut un punct de vedere de la consultantul Uniunii Europene, și anume Jaspers, și de acolo, să spun, lucrurile au întârziat oarecum. Dar în momentul în care a apărut acest master plan general de transport și acest proiect este prioritar pentru România și bătut în cuie, este o certitudine, nu mai trebuie să discutăm cu nimeni să primim nicio aprobare, este o certitudine că va fi finanțat și că va fi implementat. În momentul de față avem documentațiile de atribuire finalizate, transmise la ANAP. Și de la ANAP v-au trimis înapoi. De la ANAP ni le-au trimis înapoi cu o serie de observații, le-am implementat, le-am trimis înapoi și așteptăm să fie validate pentru a fi încărcate în De ce acest ping-pong cu ANAP? Pentru că mai fost, am înțeles, și la alte licitații, la alte da, documentații. Probabil pot să pun chestiunea asta pe seama faptului că la jumătatea anului s-au apărut o nouă lege a achizițiilor publice care oarecum este modificată, are anumite schimbări și până, în ghilimele, până își face mâna toți cei implicați în acest proces, mai durează un pic. Acum, dumneavoastră spune și domnul ministru, la fel, domnul Bușa, și a spus că urmează o pleiadă de licitații în următoarea perioadă. Cum vă veți asigura că și aceste termene nu vor fi depășite? Că nu discutăm, ne spuneți acum că până la finalul anului lansăm o licitație pentru tronsonul X și va fi amânată din nou, va fi întârziată din nou? În ceea ce ne privește, dacă sunt elemente care sunt în mâna noastră, le putem respecta, pentru că în momentul în care eu înaintez un termen, mă bazez pe ceea ce noi putem să facem. Dacă sunt elemente care nu sunt independente de voința noastră, și anume ANAP-ul, dacă respinge documentația de 4, 5, 6 ori, deja sunt chestiuni care sunt imprevizibile pentru noi. Dar cu toate astea, noi, să spun, implementăm toate observațiile și le reurcăm în vederea vizării. Apropo de noi licitații, pe Sibiu Pitești am văzut că au fost declarații cum că veți lansa licitația în acest an pentru cele două capete. Corect. Însă SF-ul pe cele două capete încă nu este gata. Nu este gata, termenul de finalizare a SF-ului este sfârșitul lunii noiembrie. Studiul geotehnic a fost finalizat, a fost înaintat către noi un studiu preliminar, s-au făcut ceva observații pe el. Acum se lucrează la proiectarea efectivă, iar termenul de depunere sfârșitul lunii noiembrie. Și aceste licitații sunt și realiste? Pentru a nu pierde, este foarte realist, pentru a nu pierde timpul și a sta cu două capete care sunt destul de importante și de lungi, să așteptăm să se finalizeze integral acel proiect, am decis să le lansăm în avans, să se această etapă de proiectare și implicit implementarea să câștige cel puțin 6 luni. Deci când estimați această licitație pentru proiectare? Până la sfârșitul lunii de decembrie. Știți de ce vă întreb? Pentru că vorbim de un proiect în care documentul SF-ul nu este gata încă, dar vorbim de o lansare a licitației foarte, foarte rapid în condițiile în care tocmai până acum am discutat de niște proceduri care s-au mișcat foarte încet. Important este să ne propunem. Noi ne propunem să facem chestiunea asta. Din punct de vedere tehnic, este posibil să avem studiul de fezabilitate la sfârșitul lunii noiembrie. Este fezabil să putem lansa până la sfârșitul anului etapele de proiectare și autorizația. Deci, practic, vorbim acum doar de teorie, ce e pe hârtie, ce s-ar putea întâmpla în mod normal. Dacă sunt chestiuni imprevizibile, care nu sunt, încă o dată spun, dacă sunt chestiuni care sunt independente de voința noastră și nu le putem noi controla, bineînțeles că ori facem niște estimări futuriste și ne luăm o rezervă de câteva luni, ori încercăm să fim cât se poate de realiști, astfel încât cu forța de muncă pe care o avem noi să înaintăm termene tangibile. O întrebare pe care tot o punem, nu numai eu, și ceilalți colegii mei din presă de la începutul anului. Care este traseul final bătut în cuie pentru Sibiu Pitești? Că nu l-am văzut nicăieri publicat acesta de la cap la cap. Astăzi nu avem un traseu aprobat
de la Sibiu la Pitești. Avem doar secțiunea 1, 4 și 5. Pe secțiunile 2 și 3, care sunt oarecum cele mai dificile, Jaspersul, care e consultantul Uniunii Europene, a avut nenumerate observații și de fiecare dată a cerut completare. Ultimele completări au fost transmise zilele trecute. Din informațiile care le-am, observațiile s-au finalizat și probabilitatea de a aproba traseul cap-coadă până la sfârșitul lunii noiembrie este mare. Se poate întâmpla chiar săptămâna viitoare să avem încete traseul, dar am zis mai au încă o săptămână de rezervă. Tot aproape de Sibiu, pe Orăștie Sibiu Lot 3, dumneavoastră ați lucrat o premieră, ați fost cel realizat în regie proprie acea reparație pe celebra autostradă demolată. Acum, după deschidere, au apărut informații că în unele zone terasamentul s-a deplasat. Care este situația acolo? Aș numi, nu că au apărut informații, aș numi o dezinformare. Nu știu de ce și cu ce scop apar aceste dezinformări în spațiu public, cine ce interese are și de ce vrea să denigreze o activitate și un efort depus de companie, chiar susținut, s-a lucrat 24 de ore pe zi, 7 zile pe săptămână, să realizăm o premieră în cadrul companiei. Eu am fost acolo vineri, deci nu departe de astăzi. Pot să spun că lucrările se comportă excepțional, nu există nicio deficiență în exploatare. Dumneavoastră măsurați acolo, urmăriți cu atenție ce se întâmplă. Totul este măsurat, este monitorizat, dar am fost personal, mie îmi place când să aflu informația corectă, completă, să mă duc acolo. Nu știu de ce încă o dată apar în spațiu media dezinformările. Nu este nici cea mai mică problemă. În momentul de față lucrările sunt exact ca în momentul în care le-am finalizat. Și alte lucrări pe lotul 3, zone, puncte unde trebuiau intervenit? S-a intervenit pe toate punctele. În momentul în care noi am deschis, s-a intervenit pe foarte multe puncte și autostrada se comportă foarte bine. Bun. Centura Brașov, o secțiune din acest proiect este gata, sau este aproape gata, dar drumul nu a fost încă deschis circulației. De ce? Lucrările, cum am spus, sunt aproape gata. În cursul acestei săptămâni va fi comisia de prerecepție, va evalua cantitativ și calitativ această lucrare. Dacă lucrurile, să spun, sunt corecte, săptămâna viitoare se poate organiza recepția și pe 18 noiembrie să dăm drumul la trafic acolo. Deci, practic, într-o săptămână și puțin vorbim de trafic deschis pe o săptămână, 10 zile. Dar de ce această problemă cu auditul de siguranță rutieră pe acel sector? De ce? Unde va da peste cap planul? Sau? Orice proiect trebuie să aibă acest audit de siguranță rutieră, care are mai multe etape. Una dintre etape este a se realiza acest audit de siguranță rutieră înaintea procesului verbal, înaintea recepției la terminarea lucrărilor. Va fi dedicat un auditor, va realiza auditul și, ținând cont că proiectul a fost auditat deja și a fost aprobat, nu ne așteptăm să avem probleme. Pentru că vorbeam mai devreme de lucrări realizate în regie proprie. Unul dintre aceste lucrări, sau mă rog, unul din proiectele pe care le aveți în vedere este acel drum expres spre sudul litoralului, de care ne-ați vorbit nouă într-un alt interviu. Care este stadiul acestui proiect acum, în momentul de față, după ce l-ați schițat? Orice proiect are, să spun, două etape majore în implementare. Cea de pregătire de proiectare și cea de execuție. În momentul de față pregătim această etapă de proiectare. Am însărcinat cu implementarea acestui proiect DRDP Constanța. Au pregătit caietul de sarcini pentru a scoate la licitație studiu de fezabilitate, proiect tehnic și autorizație de construire. Conform programului nostru, în luna noiembrie trebuie să fie transmis la ANAP și să-l vedem până la sfârșitul anului în SEAP. Ați luat în calcul și eventual modificarea proiectului în anumite puncte? De exemplu, au existat discuții după ce ați prezentat prima oară proiectul, prima hartă, că poate ar fi mai bine făcut o legătură directă între A4 și continuarea pe lângă Techirghiol pe un nou pod peste canal, fără să mai facă acea buclă prin podul nou, pe un drum destul de vechi și care chiar și modernizat ar fi decât o improvizație.
studiul de fezabilitate și studiul de prefezabilitate au ca sarcină, nu în principal, dar una dintre ele, să studieze mai multe variante de traseu. Cu siguranță vor fi studiate toate variantele de traseu și se va alege cea optimă din punct de vedere tehnico-economic. Dar ați discutat în companie, știu, v-ați uitat, ați primit propuneri după ce ați prezentat acel... Vom avea un proiectant de specialitate care va evalua toate variantele posibile. Tot în zona Dobrogei v-aș întreba despre podul peste Dunăre de la Brăila și drumul expres din zona Brăila, Tulcea, Constanța. În aprilie ne-ați declarat că până la finalul anului va fi lansată licitația pentru proiectare. Astăzi, stadiul acestui proiect este că studiul de fezabilitate a fost aprobat cu observații. În momentul de față se implementează observațiile făcute de companie. Bineînțeles că după implementarea acestor observații vom face documentația de atribuire pentru a lansa la licitație. Deci, îmi mențin asumarea pe care mi-am făcut-o că până la sfârșitul anului să fie lansată licitația pentru proiect tehnic și autorizație de construire. Pitești-Craiova este o autostradă care stă agățată într-o procedură de concesiune care clar că nu mai are niciun viitor. Pe de altă parte, dumneavoastră și domnul ministru Bușe ați declarat recent că vreți să lansați licitația pentru SF și proiectare și autorizație de construire acum, în acest an. Filozofia asta de concesionare, în mod evident, n-a funcționat în România și din punctul meu de vedere, astăzi nu funcționează. Ca o consecință, toate concesiunile lansate vor fi, ca și proceduri, vor fi anulate, vor fi închise și proiectul Pitești-Craiova va fi scos la licitație clasic, și anume realizare, studiu de fezabilitate, proiect tehnic și autorizație, după care vom scoate la licitație lucrările. În cadrul acestui proiect avem și varianta ocolitoare Balș și Slatina, pe care ne dorim și chiar am pus în caietul de sarcini cu perioade mai scurte de depunere a documentațiilor către companie, a proiectului tehnic. Asta ne interesează, astfel încât noi în regie proprie, că ne-am angajat, că vom face varianta ocolitoare Balș, să-l terminăm cât mai repede. A fost în ultima perioadă în presă și în spațiu public o efervescență în jurul subiectului centurii de sud a Timișoarei. CNDR-ul la a zis că nu este finanțabilă acum, că se face de-abia după 2020, după aia s-au schimbat declarațiile. Care este stadiul acum? Noi niciodată n-am declarat că este după 2020. Eu pun doar pe seama faptului că au fost mai multe variante de listă de proiecte în masterplan. În masterplan. Prea multe variante care au... Și nu știu dacă prea multe, neprea multe. Cert este că astăzi îl găsim în perioada de implementare 2014-2020. Este tot unul dintre proiectele pe care noi ne-am propus să-l facem în regie proprie. Este organizat destul de clar. În luna noiembrie să plece procedura de achiziție, de revizuire adică luna aceasta? Luna aceasta. Revizuirea studiului de fezabilitate, revizuirea proiectului tehnic și să înceapă lucru în 2018. Deci anul următor, teoretic, ar trebui dedicat să încheieți această licitație și pentru studiu. Și să se și consume această etapă de revizuire, plus hotărâre de guvern, plus acord de mediu, toate etapele care din 2018 se lucreze. 2018. Cât ar dura? 22 de luni până la sfârșitul anului 2019, pardon. Deci la finalul anului 2019 va fi, spuneți noastră, estimați că va fi funcțional. Bun, aș vrea să mă mai întreb ceva. Pe A3, din București până în Ploiești și pe multe loturi noi de pe A1, deschise traficului, dar care nu au benzinării sau spații de servicii funcționale, benzinării permanente, ca să zic așa. Și multă lume vede acest aspect, îl reclamă că nu există benzinării, nu mai unde să oprești, nu mai unde... Pe A3, în 2015 a fost scos la licitație un calup prin care, ca principal obiect, realizarea acestor spații de servicii. În luna ianuarie am semnat contractul cu un grup, un joint venture, din mai multe companii, mai multe societăți, pentru realizarea acestor spații de servicii.
O fază incipientă în derularea unui contract este aducerea și prezentarea scrisorii de garanție de bună execuție, în cuantum de 10%. Este oarecum standard. O scrisoare pe care o dumneavoastră o executați dacă nu sunt Dacă îndeplinite respectivul cerințele. nu și respectă obligațiile contractuale, noi să avem o pârghie prin care să ne recuperăm eventualul prejudiciu. Nici până astăzi, respectivul nu a avut capacitate să aducă această scrisoare de garanție bancară, drept pentru care am inițiat procedura de reziliere. Asta ce înseamnă? Asta înseamnă că acel contract va fi denunțat și pentru a nu pierde timpul cu iar licitații, cu iar, să zic, să nu mai jucăm încă un loz la această tombolă a procedurii de achiziție publică, să o realizăm în regie proprie. Să realizați în regie proprie ce mai exact? Că vorbim de Spațiile de servicii de pe A3. Și benzinării? Benzinăriile, după ce avem finalizat spațiul de serviciu, în paralel se poate se poate realiza o procedură de achiziție pentru concesionarea acestor spații. Care încă nu sunt, dar vor fi gata la un moment dat. Care vor fi, dar știm că vor fi. Bun, deci practic un an cel puțin de acum încolo nu vom avea benzinării pe A3, de exemplu. Sau pe A1, nu? Pe A1... Poate, nu poate, ci din punct de vedere al execuției lucrărilor și derulării procedurilor de concesiune, se poate că la sfârșitul anului viitor să avem, poate nu benzinărie. Dacă noi scoatem în concesiune acel spațiu, poate cineva poate veni și să facă un hotel acolo. Lângă care un motel, lângă care să pună și o benzinărie și un mic restaurant sau... Lumea o să întrebe și pe bună dreptate, de ce aceste lucruri de-abia acum, după ce am deschis deja autostradă, de ce nu s-a luat în calcul din timpul lucrării sau dinainte, de ce a trebuit să așteptăm 3 ani sau 2 ani după ce s-a inaugurat autostrada să avem benzinării sau spații de serviciu? Ele au fost scoase la licitație în 2015, cu mult timp înainte, dar s-a întâmplat ca acest câștigător să nu fie capabil să ducă la bun sfârșit acest contract. Să spun, a trecut un an cu licitația sau 6-8 luni, a mai trecut un an cu acest joint venture, care este în incapacitate pentru că a fost în insolvență, a prezentat tot felul de documente, ghilimele, în sensul că le-a considerat garanții, dar din punct de vedere financiar, contabil, nu sunt nici pe departe, și a dat senzația întotdeauna că va aduce documentul în conformitate cu contractul. Ăsta a fost și motivul pentru care n-a reziliat mai repede. Pentru mine, măsura de reziliere este o măsură ultimă, când în mod evident nu se mai poate face nimic. Dar acesta întotdeauna a dat senzația că poate aduce acest document și contractul să fie salvat și să se apuce de treabă. Acum putem spune că o reziliere mai rapidă ar fi adus beneficiu acestui proiect, pentru că dacă rezilierea ar fi survenit mai devreme, poate ar fi fost gata, dar astea sunt rezultatele unor proceduri de achiziție, aceste contracte.